Salut și bine v-am regăsit! Astăzi ne vom uita la ceva frumos pe YouTube. Pe Facebook, adică YouTube nu merge. Hai să continuăm vlogul de astăzi. Da, video, și vezi mai avem... Gata. Da. Să rămână ta. Să Fiți atenți. Avem așa. rămână ta. Stai și vedem dincolo. Poate dincolo avem net. Haide, lasă-mă. Gata. Mă, nepoate. Dar ce, ești supărată? Supărată-ți de vasta. Dar de ce breci ai pățit? Faci mișto sau ești tâmpit? Tu nu vezi că stau la pat cu piciorul atârnat? Ce să-ți fac, ești acrobat? Dar mai povestește odată. Nu povestesc, mă hodinesc. Hai de cartea să citesc. N-ai citit în viața ta și te apuci acum a ta. Bă, dar nu mai comenta, tu doar ta și dăm cartea aia. De vrei cartea, povestești. Dacă nu, nu o să o primești. Gălbejitule, te bat. Dintre noi tu ești la pat. Hai mai povestește. Iară, fiți-a cap, am vrut să sar. Nu așa, de la început. Ca să ce, să râzi mai mult? Vezi că știi, hai povestește. Am sărit așa orbește, am văzut lumea la coadă Și te-ai pus mata în grabă. N-am știut ce se întâmplă, dar am văzut lume multă, am luat și eu bilet și mi-au spus că trebuie să plec. Și unde te-ai dus? În avion. Am zis, tare, vezi că zbor. Doar că la un moment dat ușa lui s-a crăcănat. Atunci mi-au dat un ghiozdan și mi-au zis că trebuie să sar. Și ai sărit mata în gol? Am crezut că o să mor. Păi și piciorul? Ca tractorul, m-am făcut una cu solul. Dar de ce n-ai alergat când mata ai aterizat? Ce să zic, m-am speriat și cura m-a aterizat. Piciorul l-am raschetat, dăm cartea că am terminat. Ia bre cartea și citește. Ești plătică ca un pește. Ai sărit cu parașuta, femeie dusă cu pluta. Da. Ducă-ți Lamborghini! sar pe pustia neagră. Puuu! Doamne, mitică, asta e mașina noastră. Da, Faurică, am câștigat-o la tombolă, fă. Uite, oare cum merge? Dar nu cred că merge asta, fă. Cred că zboară la cum arată. Ascultă, numai noi și țiriac mai avem așa ceva. Am făcut o chendamă din ciocolată, ciment, gheață, pix 3D. Acum Da. Aici scrie un... Acolo scrie băieța GMG, deci... Doamne, când norii se Cine e ăla acolo? Scuză-mă. Demachează-te cu un burete de vase. Am un burete de baie, sper că merge. Salut! Cu mare drag, sigur. Mi-a salutat și mai devreme, am fost și am plecat că a trebuit să vin la muncă. A, da. Mamă, cine dracului o mai bea? M-ai chemat? Mamă, ce-mi bun, mă, dar au avut voci. Descrie ochii. Aoleu, Te spera de coarne este? Sau de furcă? Le las dacă vrei. Furca. Bun, hai că vă pup și revenim altă dată cu alt vlog. Pa!